Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi ne vom juca Clash Royale. Am vrut să fac video ăsta pentru că mă intru în arena 11 și am vrut să fac video ăsta să vedeți și voi cum intru. Iar au ăștia casă. Ce joacă mereu toți cu casă? Că asta nu înțeleg, eu asta mă enervez, că nu mai jucați cu casă. Chiar sunt destul de enervanți ăștia cu casa de goblin sau de scheleți. Am dat de unul care chiar m-a enervat, care avea numai căsuțe în deck, adică și furnace și barbarian hat și mai multe. X-Bow la fel, dar tot l-am bătut. Gata. Scuzați-mă că îmi pare rău dacă se aude prost vocea mea, dar sunt foarte răgușit. Oricum, ceva ce mă enervează. Asta e. Ceva ce mă enervează foarte mult este că sunt tier 23, vedeți? Eu trebuie să fiu tocmai aici. Dar nu pot să fiu pentru că, da, nici la tier 10 n-am ajuns. Nu știu, aia cu orele, habar n-am de ce. Oricum, eu am fost Dragoș și acesta a fost episodul. Pa, pa!